Ah, bă, suntem cu Cugor. Asta este teza mea de doctor. Sunt doctor de Cucu Gol. Ce înseamnă asta? Că sunt doctorul Cucului. Bă, e nasol rău de tot. Cum adică, cum e chestia cu Cucu? Bă, e nasol cu Cucu. Cu Cucu nu te pui, că ți-o pune original, îți bagă o. Tu zici după aia, o, exact, o. Lasă-l pe Cuca așa, că Cucu te cucucea. Cuca, la cuca ta. Păi nu știu, că am și o Cucu. Nu, Cucu e Cucu. Deci, Cucu nu e problema. Nu e nici cauza. Nu e nici definiția, nici revelația. E că nu te pui cu Cucu. Că ți-o pui original. Că n-ai treabă pe aia, pula mea. După aia ți se pare totul fenomenal. Bă, Cucu. Exact. Cucu, bă. Cucu original. Așa. Deci Cucu.